Dragi colegi de izolare, ce pot eu să vă zic decât? Ce mai faceți? Cum sunteți? Cum o mai duceți cu sănătatea? Cum o mai duceți cu răbdarea? Bine, atunci, salutare! De câteva săptămâni de când a început problema asta cu statul acasă, am început să-mi verific și eu mail-ul zilnic, că poate apare o știre, o veste, ceva de la Institutul Sănătății, ceva de la domnul Rafila, de la vaccinuri, ceva care să ne încurajeze. Dar nu. Da, nu. De obicei, mail-urile pe care le primeam în spam, acolo la coșul de gunoi, acum le primesc în inbox. Acum, pe perioada pandemiei, mail-uri de alea care te fac să te enervezi, că tu stai în casă și nu poți folosi super ofertele pe care le primești pe mail. Ce ziceți de cum sună aia? Ați primit-o și voi, nu? Ofertă last minute pe litoralul grecesc. Acum nu în 2020, poate în 2021. Ceva produs 3 în 1 sau ofertă 3 în 1 pe bază de săpun, de șampon, zice așa, zice ulei micelar sau apă micelară pentru păr, șampon pentru păr gras și al treilea produs ulei antirupere. Apoi ți se cam rupe, că nu poți să-ți întreții părul în atare condiții. Ochelari reduși la jumate, ochelari de soare. Ce să faci? Să-i pui să te uiți la bec. Ochelari de eșarfă de cașmir la doar 25 de lei. Aia e bună, să simți ceva călduț pe lângă tine. Altă ofertă de mail. Stați acasă, venim noi cu parfumul gratuit la voi. Nu cu parfumul gratuit, cu livrarea gratuită. Păi dacă tot veniți, ies eu la geam cu gâtul și dați un jet la oreion și așa. Că oricum Becali a zis că nu se mai dă cu parfum. Avea cele mai scumpe parfumuri din România, dar ducea femeile în ispită și acum se dă cu euro, își dă cu euro și miroase mult mai bine. Oferte peste oferte. Aripioarele dispar în 14 zile cu acest produs minune. 14 zile, fix cât ține o perioadă de carantinare, da? Dar eu nu vreau. Vreau să-mi rămână aripioarele, să-mi iau zborul de când se ridică ordonanța de urgență, ordonanțele militare, să pot să zbor cu aripioarele. Va urla în pat. Nu știu ce pastilă minune. Va urla în pat. Apoi în perioada asta cum o faci să urle în pat? Te urci încalțat. Ești gata să devii o fiară. Alt produs minune de băut și ești gata să devii o fiară. Stau în cușcă. Dacă mai stau încă o lună, o să devin fiară fără niciun produs de ăsta minune. E vremea grădinăritului. Furtun de 20 de metri cu numai 5 lei metru. Păi iau furtunul ăsta la super ofertă și unde îl pun în casă? Unde îl pun? Se împiedică soacra, îl taie copiii. Nu, nu. N-are sens. Dar are sens dacă ți-ai gazon cu numai 51 de lei metru pătrat. Îmi pun acei în coridor un pic de gazon. Trebuie să ai grijă de el, să-l stropești, să nu rupă copiii iarba, să nu... Trebuie să-l uzi, trebuie să-l tai, trebuie să... Adidas cu numai 300 de lei perechea. Îmi iau Adidas, mă apuc alergatul pe în casă, strig gazonul. Nu ziceți, din ofertele astea, care vi se pare că ar merge pe timp de pandemie cât stai în casă la izolare? Gazonul, cred că. E acolo, vreo 2 metri pătrați de gazon, îi pui cum poți, până în cameră, până... și începi să faci agricultură de subzistență. O ridichi aici, o cărălabă, un ardei, o ceva, să, nu-i așa, să ne gospodărim, că așa și agricultura e cu mâini. Dar și cei care vor să facă un pic de agricultură, nu-ți lăsați. Aici, în Cluj-Napoca, s-a întâmplat, da? Un cetățean a vrut să meargă să-și pună răsaduri la sera din satul vecin. Amendat, pac, pac, salut! Păi, no, ne plângem că e secetă, dar când avem o acțiune, nu se poate. Dăm amendă, că și cadu banciu. A ieșit seara, noaptea. A ieșit de la emisiune și a fost prins de un echipaj de poliție. 100 de milioane i-au dat amendă, 10.000 de lei. Dar de 7.000 de lei i-am înjurat. Eu nu v-am înjurat, eu doar v-am salutat. Poate plouă ca să fie holde în țară. V-am salutat, dragi colegi de izolare, cu optimism și cu putere. Ne revenim noi. Pac, pac, pac. Mamă, ce agresiv. Vrei să devii o fiară?